Fotoliul cu ghimp. Fotoliul cu ghimp. Fotoliul cu ghimp. La fotoliul cu ghimp, câți kilometri de drum? Să se lege omul la ea, să și-o bage în casă și să nu fie portabilă. Ok, păi și atunci ce-i cu adresatul? Cât a costat? Sunt Adrian Simon, Adrian Simon. Adrian Simon e numele meu, rămâneți în continuare cu Capital TV. Stimați telespectatori, la o nouă emisiune Fotoliul cu Ghimp. Sunt Adrian Simon, suntem în studioul Capital TV. Alături de noi este primarul comunei Crișcior din județul Hunedoara, domnul Ovidiu Furdui. Bună ziua, domnule primar, bun venit în studioul Capital TV la Fotoliul cu Ghimp. Bună ziua, bine v-am regăsit, cu drag de fiecare dată. Cred că nu ne-am mai văzut din campania electorală. A trecut ceva vreme de atunci, nu foarte mult, lucrurile, nici nu știu, au evoluat, au involuat sau și-au urmat cursul firesc, ca să spun așa. Între timp am avut și o emisiune interesantă cu un coleg de-al dumneavoastră, dar nu despre asta este vorba. Între timp, dumneavoastră ați fost ales și președintele Asociației Comunelor, filiala județului Hunedoara. Normal că la o astfel de chestie se spune felicitări, dar nu știu dacă trebuie să vă spun felicitări, pentru da, că... Exact. Nu e o bucurie, e o responsabilitate în plus. Dacă eu am fost revoltat în emisiunea pe o anumită chestie vis-a-vis de anumite aspecte pe care mi le spunea colegul dumneavoastră. Și eu o să vi le spun acum și cred că nu o să mai fiți revoltat și o să vedeți până la urmă că despre tot ce înseamnă Asociația Comunelor o să auziți doar lucruri bune. Cum funcționează asociația, de ce și... Ca să nu mai fie nicio discuție, eu chiar v-aș invita chiar la unde își desfășoară activitatea, ca să vedeți cu ce se ocupă de fapt Asociația Comunelor, să vă dau un raport de activitate și în acel moment cred că nu va exista nicio suspiciune în ceea ce privește Asociația Comunelor din România. Cu drag invitația dumneavoastră. Mulțumesc! Așa cum spuneam, este o responsabilitate în plus, deși s-au spus nenumărate lucruri. Eu mă așteptam, dacă erau nemulțumiri, să fie puse până acum, pentru că eu am venit cu altă viziune și am spus-o de la bun început, dacă trebuiau să existe critici, trebuia să fie până acum. Am văzut că s-au avansat o felul de sume pentru un director executiv. Credeți-mă că director, noi... Dar nu aveți director executiv. Nu este director executiv și până acum, credeți-mă că noi... n-am avansat niciun fel de sumă. Ba mai mult în această perioadă... Să un salariu, nu? Pentru aceste salarii. Ba mai mult decât atâta, credeți-mă că am avut discuții cu toți membrii și aș începe chiar în momentul în care au fost alegerile. Chiar discutam cu contracandidatul meu, cu Dumitrel, și a spus în felul următor... Dumitrel Ovidiu, fiind primarul de la Stămăriorlea. Sunt Stămăriorlea. Ovidiu, între noi trebuie să rămână aceleași relații cordiale, pentru că mi se pare normal să muncim toți și să vrem binele Asociației Comunelor. Am auzit de multe ori că nu e transparență. La prima ședință, care a fost săptămâna trecută... Ați auzit de multe ori? Unde ați auzit de multe ori? Am auzit, pentru că domnul Lucian, primarul Comunei Hărău, spunea că nu există transparență. Păi, transparență până la urmă la ce? Cotizațiile sunt undeva la 1000 de lei. De ce e necesar acel audit? Am spus-o și ni l-am dorit cu toții. Undeva la 1000 de lei, dar am înțeles că mai sunt și alți bani. Numai puțin. Deci 1000 de lei e pentru Asociația Comunelor, ca membru. Atâta e. Așa. Pe an. Pe an. Sau pe lună. Pe an. Pe an. Haideți să stabilim. E pe an. Acea cotizație, care e lunară și e pentru audit, tot noi am hotărât, și credeți-mă, nu primarul de la Bălișoara, pentru care
Eu am discutat cu mulți. Noi îi mulțumim pentru că a fost, să știți, destul de greu să înființezi acel audit. Numai drumuri câte a făcut la Ocapi. Deci să nu credeți că a fost foarte ușor. De aceea eu discut cu majoritatea primarilor și credeți-mă că am vorbit și am fost sunat de marea majoritatea primarilor din țară, spunând, domnule, nu e corect ce se întâmplă. Nu poți să lovești într-o asociație care până la urmă are scop nevoilor noastre, a primarilor și a administrațiilor publice locale. Pentru că să nu credeți că noi am făcut cu drag acel audit. Dar legea spune că ești obligat să-ți faci auditul. Puteam, noi la primărie, dar eu vă întreb pe dumneavoastră, și așa ne descurcăm foarte greu cu bugetul. Ce ar însemna doi auditori, că străbă minim doi auditori, la o primărie? Vă spun eu, undeva la 1,5 miliarde pe an. Și așa, eu dau undeva la 200 și ceva de milioane. Adică de vreo 6-7 ori mai puțin. Nu? Deci am făcut o economie. Nici de cum nu am aruncat niște bani. Pentru că până la urmă va trebui și toți trebuie să respectăm legea. Dacă așa s-a spus că trebuie să-ți faci un audit, când vine curtea de conturi, eu nu pot să iau amendă că nu am acel audit care efectiv trebuie făcut. Da, de ce nu faceți cu o firmă de audit? Pentru că nu ai voie. Nu poți face cu auditul cu o firmă privată, pentru că, sau, haide să spunem, și dacă l-ai fi făcut, câți bani dădeai? Noi am făcut toate chestiile astea să reducem cheltuielile. Nici de cum să cheltuim mai mult. Și credeți-mă că funcționează cu succes. Ne-a luat și noi după alții, pentru că am văzut că în unele locuri se poate. Și chiar funcționează lucrurile foarte bine. Să vă spun că în Galație făcut, cum să zic, auditul de 10 ani, noi l-am făcut de nici 2 ani de zile. Timișoara, acolo n-a fost nicio problemă, ba mai mult. Bun, vorbeam de directorul executiv. Haideți că revin și la directorul executiv. Vă rog, pentru două secunde. Că îmi dați foarte multe informații și vreau ca lumea să înțeleagă de fapt și să le pună cap-coadă. Care-i, domne, scopul asociației? Numai auditul ăsta? Nu. Deci noi prin asociație, gândiți-vă că suntem consultați la tot ce înseamnă până la urmă administrație. Deci de multe ori vine foarte multă informație vis-a-vis de schimbarea oricărei legi. Pentru că așa e normal. Noi, cum să zic, orice lege, noi suntem for consultativ Asociația Comunelor. Domnul președinte Emil Drăghici ne trimite de fiecare dată și spune, domnule, veniți cu îmbunătățiri sau puneți pe hârtie cum credeți voi că ar trebui să arate acea lege. Deci lucrurile astea se întâmplă și s-au întâmplat și până acum. Bun, poate... Nu zic aici că n-am fost nici noi foarte atenți la toate lucrurile acestea, dar e, încă o dată spun, un volum foarte mare de informație și încă o dată spun că un director executiv, eu zic că chiar își are rolul, asta e o părere personală, dar încă o dată acel director executiv nu stabilește persoana Furdui Ovidiu, acel director executiv stabilește comitetul director. Dacă comitetul director și o mare majoritate aprobă acest lucru, îl aprobăm. Nu cred că ar trebui să fie discuții pe această temă. Doi la mână. Vă spuneam că de ce aruncăm banii sau cum ar fi. Nu, domnule, eu nu-l văd un director executiv, dacă mă întrebați pe mine, și nici nu s-a cerut o anumită sumă de bani. Deși, în alte județe, vă spun foarte sincer, în alte județe, foștii președinți de filiale județene sunt director executiv, pentru că au experiență. Ei au, dacă mă întrebați pe mine, au dus la bun sfârșit toate acele lucruri pe care noi ne interesa. Audit și așa mai departe. Vrem, pentru că de multe ori întâmpinăm foarte mari probleme. Noi nu putem avea birou de urbanism, pentru că trebuie minim 3 ingineri la primărie. Ca să ai birou de urbanism, trebuie 3 ca să poți elibera autorizații. 3 oameni. Eu nu i-am. Mă înțelegeți? Și atunci... Ce frumos! Eu am spus, da, domnule, angajăm 3 oameni care să funcționeze pe 20 de primării, care, cum să zic, sunt în Asociația Comunelor. Sunt multe lucruri care se pot face. Și aveți acum? Noi avem, bineînțeles, dar... E un plan pentru că tot așa mi-au cerut colegii lucrul ăsta. Și atunci o să ne gândim foarte serios. Asociația Comunelor nu e nume personal pe Furdui Ovidiu. Eu încă o dată vă spuneam, e o responsabilitate în plus. Noi trebuie să găsim soluții, că de aia suntem în comitetul director, să ne punem toți la masă și să hotărâm împreună.
dacă avem nevoie de director, dacă avem nevoie de contabil, toate lucrurile astea le stabilim în cadrul asociației. Nici de cum nu ia o decizie, cum spunea domnul Albu, să-și asume. Nu, domne, nu, aici nu merge pe asumare. Că atunci ar însemna să fac Ovidiu Furdui ceea ce vrea la asociația comună. Păi bun, acum discuția era că... Acum mi-aduc aminte despre ce era vorba, că în timp ce dumneavoastră îmi povestiți, eu dau filmul înapoi. Mi se spunea că tot mi-a zis de director executiv. Și am înțeles că domnul Rovinar, care a fost primarul Comunei Bălișoara și nu mai este, pentru că așa a hotărât electoratul, sigur? Care a și fost președintele asociației, nu mai putea să fie președintele asociației, nemai fiind primar, dumneavoastră, foștii lui colegi primari, i-ați fi pregătit cu dedicația necesară, nu, fără lăutari, da, postul de director executiv. Domnul, care... Asta era ideea, nu? Mă vedeți și mă uit în ochii dumneavoastră. Domnule, acea decizie... Să fac și eu așa să mergem. Acea decizie... O luăm împreună toți, domnule. Nu i-a făcut nimeni și nu are de niciun post cu dedicație. Am spus-o. Eu consider, dacă mă întrebați pe mine, că avem nevoie. Și vă dau un exemplu. Știe cineva la ce oră se duc auditorii la servici? Da, domnule, aș vrea să am un om de încredere care să supervizeze și activitatea de audit, să fie mult mai aproape și să interacționeze cu primarii vis-a-vis de auditori. Sunt multe lucruri. Plus, ne vine informație tot timpul de la București. Domnul președinte Emil Drăghici ne scrie. Păi acum, vă întreb și eu pe dumneavoastră. Eu sunt primar. Niciodată nu voi accepta să suferă poate cetățeanul sau proiectele să suferă amânare dintr-o comunitate, numai că sunt eu președintele Asociației Comunelor. Cred că nu e un lucru... Și de ce se vehicula taman numele domnului Rovinar? Că asta era ideea. Pentru că a fost un punct de vedere la nivel național și au spus că și-am hotărât acolo, nu eu, am văzut de fiecare dată președintele care a fost, președintele filialei, a fost după aceea director executiv. De asta a fost. Ba mai mult. Haideți să, dacă toți suntem sinceri, eu am discutat cu domnul Mircea Rovinar și l-am întrebat. Băi, Mircea, ai avansat vreo sumă? Vrei să pleci de la Minvest? Nu, domnule, a zis nici de cum. Eu pot veni să lucrez și cu două ore, dacă credeți că sutil, nu-i nicio problemă. Vin, fac tot ce înseamnă muncă, trimit mail-uri, orice informație, încercăm să creăm și partea de urbanism, eu pot să umblu, nu-i nicio problemă. Deci asta a fost toată discuția, la o sumă modică. Nici nu ne-am gândit, nici nu am avansat. Încă o dată, ar fi urât din partea mea să vin să avansez astăzi o sumă dacă eu n-am discutat cu colegii mei. Deci, de ce vorbim? Am înțeles. Și atunci, faptul că acest post ar putea fi pentru domnul Rovinar, e doar pentru că este o cutumă la nivel național, exact, ca așa a fost, sau pentru că îl recomandă Vocea și Talentul, ca nu, să zic așa. A fost și o cutumă și încă ceva. Omul respectiv și-a neglijat, că știți cum se întâmplă de multe ori, comunitatea și poate astăzi nu mai este primar, chiar pentru că e președintele. Ba vă spun să știți că nu e chiar așa simplu. Știți cum e? Nu pe știu, lângă faptul că eu trebuie să-mi organizez toate ședințele. Eu trebuie să trimit, pentru că de multe ori trimis la primar, da, stai cu ei de multe ori în telefon. Vreau, ba mai mult decât atât, vreau să facem, pentru că ei până la urmă exemple din alte județe unde lucrurile funcționează foarte bine. Am zis că comitetul director pe viitor vrem să facem acele întâlniri în fiecare lună și în anumite zone, ca să vină toți primari, ca să aibă toată lumea acces la informații. Dar nu au venit toți? Păi nu, acum au venit la alegeri toți, dar dacă noi ne strângem doar o dată sau de două ori pe an, eu consider că e foarte puțin cu toți primarii, dar putem face acele ședințe de comite director pe zone și atunci să invităm și ceilalți primari. Pentru că putem acolo să aflăm toate nemulțumirile, pentru că, haideți să vă spun, și legislativ, s-a ridicat domnul Chiorean de la Lăpuciu și ne-a spus, domnule, vis-a-vis de transportul lemnos, la ora actuală, nu mi se pare normal ce se întâmplă. Le punem frumos pe hârtie, le transmitem la președintele. Da, s-a schimbat și că s-au înăsprit niște lucruri. Înăsprit o grămadă de firme. Exact. Păi eu am firmă, sunt omul cetățean. Păi și omul care să-și cumpere, ce face? Vedeți? Și atunci, cine le transmite toate astea? Eu trebuie să le adun. Acum vă întreb, chiar credeți că în continuu să stau să adun fiecare lucru? Dacă ai avea un director executiv, îi spui, te rog frumos,
indiferent că se numește Mircea, indiferent că se numește nu știu cum, haideți să le punem toate pe hârtie. Vin, vedem despre ce e vorba, le trimitem la Asociația Comunelor pentru a fi analizate și transmise mai departe. Pentru că să știți că suntem un... Asociația Comunilor e foarte puternică la nivel național și credeți-mă că are un cuvânt de spus. Și noi știm de fiecare dată. Au venit toți miniștrii, s-au pus toate problemele care existau la nivel administrativ. Cine a fost la Asociația Comunilor și a fost la București, au văzut cum stau lucrurile. Că stăm de multe ori și presupunem că ar fi alte lucruri, vă spun că nu e așa. Bun, acum mărturisesc că suntem în discuții cu domnul Drăghici pentru apariția domniei sale. Vom vedea dacă se va și păi poate reușesc odată să venim chiar împreună în emisiune. Nu ar fi nicio problemă din punctul meu de vedere. Și atunci domnul Drăghici, care este președintele asociației, ar putea să ne explice mai multe la nivel național. Dar revenind la dumneavoastră, e un text de lege care spune acum, sau nu știu dacă e text de lege, un regulament, nici nu știu ce e, îmi spuneți dumneavoastră mai bine, n-am știut de el până de curând, cum că președintele Asociației Comunelor din județul respectiv trebuie să supervizeze bugetul pe care îl distribuie Consiliul Județean. Exact. Nu trebuie să supervizeze, acel buget va trebui semnat de către toate structurile asociative. Semnat când? Și după ce va fi aprobat? După ce va fi, înainte de a fi aprobat, el trebuie să fie semnat. Dar de către toate structurile și asociative. Dacă nu-l semnați, și aici vorbim, nu știu ce se întâmplă dacă nu-l semnez, dar încă o dată, acele discuții le vom avea tot în acel for Consiliu Director, și acolo vom stabili dacă e ok sau nu e ok. Doi la mână. Nu numai structura, pentru că avem Asociația Municipiilor, Asociația Primăriilor de Municipiu, Asociația Primăriilor de Comune, Asociația Primăriilor de Orașe și toate trebuie să semneze, mă înțelegeți? Aveți pe aia cu balneo, cu... Exact. Plus, dacă bugetul e ok, că tot auzeam, la fel mă refer aici, de trădări. Ca trădat, nu știu ce primar, coloratură sau așa mai departe. Păi era trădări, spunea domnul Lucian Alba. Păi de ce vorbim aici de trădări? Alegeri. La alegeri. Păi de ce trădări? Că au fost legale, dar nu morale. Păi vorbim de o structură asociativă care nu are coloratură politică. De ce trădări? Teoretic. Nu. Haideți să vă spun. Nu, eu nu o văd așa. Pentru că eu reprezint acolo pe orice primar. Un punct așa de vedere. E normal, da. Păi așa e normal și așa am discutat. Nu cred că aici se poate vorbi de trădări. Sau el spune de trădări, dar el spunea, păi domnule, postul mi l-a promis mie domnul Laurențiu Nistor. Eu nu cred că a făcut, chiar așa. Ba, la Mircea, dacă stau bine să mă gândesc, așa a spus primul care l-a sunat, deci a spus, uite, eu am vorbit și asta mi-a promis. Că am discutat și eu cu primarul de la Vărișoara. Eu vă spun că și eu întreb așa, nu cred, pentru că domnul Laurențiu Nistor a procedat perfect cum procedează orice președinte de partid sau orice președinte Consiliu Județean. I-a luat pe toți și a întrebat, bă, alegeți-vă reprezentantul. Cum la fel s-a întâmplat și la noi. Nu zic că n-am avut o discuție și au spus, da, domnule, vă alegeți pe cine. Dar câți ați fost? Doi, nu? Doi. De ce unul de la PSD și unul de la PNL. De la PNL, sigur. A, și discuția era că un primar PSD a votat dar aici cu... Nu pot vorbi de trădare. Adică dacă un coleg consideră că merită ca altcineva să fie președinte, a votat. Nu e, aici nu e un vot politic. N-a fost politic. Vot de partid. Exact. Deci, cam asta a fost. Nici nu mai vreau să lungesc această discuție. Păi nu v-am întrebat, dar am văzut că ați intrat dumneavoastră. Eu, dar e bine că ați încă o dată, ca să nu mai fie nicio discuție, vă chem, chiar am cerut acum să mi se facă un buget extrem de defalcat pe absolut tot ce s-a cheltuit. O execuție bugetară. Execuție cu absolut tot leul cheltuit. Și o să vedeți și dumneavoastră. Deci la dispoziție. V-am acceptat invitația la dispoziție cu drag să vedeți că da, acel o să buget... dumneavoastră, că acolo mă gândesc că m-ați invitat. Sigur, sigur. Da. Bun. Acum, una peste alta, ne-am luat foarte mult cu asociația asta comunelor, dar e bine, pentru că sunteți 50 și câte de primărie în... 54, 53, numai, bătrâna nu e în asociație. Iată, bătrână. Da. Da. Dar pe viitor, cu siguranță, vor veni și alături de noi, vă spun eu că așa se va întâmpla, pentru că
ești legat de acel audit, care, vrei, nu vrei, va trebui să... Bun, acolo e o nebunie că facem celebră comuna asta la nivel național. Știu. Are 100 de oameni și are primar oameni, și aparat de primărie și așa mai departe. Mă rog, n-am nimic cu domn primar de acolo, că nici măcar nu cred că îl cunosc. Dacă trec pe stradă pe lângă el, nu cred că îl știu, dar poate o să am plăcerea într-o zi. Da, nu, e normal, din punctul meu de vedere. Comuna ar trebui, nu știu, asimilată cu o comună vecină sau pe lângă. Asta e altă poveste. Revenind la asociația asta a comunelor, ce aveți de gând în viitorul apropiat? Că asta este foarte important. Ok, am înțeles, 9 milioane sau 10 milioane de lei asociația, audit, alea. Dar în rest? Deci, încă o dată, vrem să funcționeze, în primul rând să funcționeze. Auditul funcționează și funcționează, zic eu, foarte bine. Chiar vor mai fi nevoie încă de 2 auditori, pentru că au mai intrat încă 4 comune și va mai intra încă una din ce am discutat cu un coleg. Deci încă 5 comune vor intra și va trebui să se facă acel audit. După aceea, noi am discutat în prima ședință de comite directori să vedem dacă ne dorim. Și încă o dată o spun, va trebui să mergem pe zone, să discutăm cu toți primarii, să vedem dacă e nevoie și de acel urbanism. Sunt multe lucruri care vrem să le facem. E nevoie. Dar încă o dată, eu ca președinte trebuie să ascult doleanțele primarilor și de acolo să începem să vedem ce putem construi. Deci e simplu. Da, nu face Ovidiu Furdui ceea ce vrea în asociație. Că e un consiliu director acolo, cât sunt? 11. 11. 11. Acum, sincer să fiu, nu zic că e un lucru rău, că n-am cum să spun lucrul ăsta, mă bate Dumnezeu și nu mă lasă conștiința să spun așa ceva. Dar, cu siguranță trebuie să faceți și altceva decât audit. Pentru păi, chiar că asta stau și mă întreb acum dacă colegii noastre primari sunt interesați și de altceva decât acest audit și cu siguranță că da. Sunt interesați. Deci, haideți să vă spun, în alte județe funcționează foarte bine și vă spun că au reușit și au făcut să funcționeze. Au luat oameni numai departe, aveau probleme de multe ori, s-au dus la Consiliul Județean, vă dau exemplu Timișul. Doamnă, cât ai salariu aici la Consiliul Județean? Uite, am vrea să vii să lucrezi pentru noi, la Asociația Comunelor. Și oameni bine pregătiți i-au adus în această asociație. Bun, dar trebuie să aibă și o finalitate a aducerea asta. Păi au finalitate, pentru că știți de ce? De multe ori mi se întâmplă să mergem, știți cum e, pentru un certificat de urbanism. E una să ai tu acel birou la primărie, să dai autorizațiile, sau să te duci la Consiliul Județean, unde vă dați seama că e tot județul. Nu? Da, n-ați putea să faceți o chestie și cu, zic și eu, că nu mă pricep cum funcționează, încă nu m-am prins cu totul. O să vă prindeți în momentul când vă invit. Cu fonduri europene, cu consultanță, cu fermieri, cu, deci, dacă acel, tot sunteți... Pe acel lucru, cum să zic, acolo funcționează foarte bine galurile. Și la fel o spun, acolo sau să există o metodă de conlucrare între galuri și asociația comunelor. Astăzi nu pot să vă dau un răspuns exact. Că astăzi ești președinte la GAL, Țara Zaradului. Nu pot să vă dau un răspuns exact, să vedem și fondul de redresare și reziliență pe ce să pliază. Asta vreau bineînțeles să vă întreb că, bineînțeles că ne gândim la aceste lucruri, dar ca să vă dau astăzi încă acel plan de redresare și reziliență, eu n-am văzut încă niște măsuri concrete. Știți că au fost o întâlnire, păi, acum. Sâmbătă ați fost la întâlnire, sigur? Da, cu sigur. Unde a venit domnul Ludovic Orban, e ba președintele noastră ba de chiar partid. Chiar noi am avut o întâlnire și chiar am luat cuvântul și am întrebat. Pentru că auzisem și eu din anumite surse, domnule, comunele vor fi lăsate la o parte, acei bani din programele de redresare și reziliență se vor îndrepta mai mult către orașele foarte mari, că proiectele sunt de valori foarte mari și nu le vom putea noi comunele accesa decât dacă vom face anumite parteneriate, cu toate că nu m-ar deranja să facem și acele parteneriate. Nu cred că asta chiar e o problemă, există că există. Eu, de exemplu, am parteneriat cu Comuna Ilia și cu Comuna Dobra pentru gaz metan. Deci nu e o problemă. Deci acele parteneriate le vom face. Eu am întrebat inclusiv pe domnul eurodeputat Sifric Mureșan și pe domnul președinte al Camerei Deputaților Ludovic Orban dacă... Așa este. Adică noi comunele suntem cumva date la o parte. Mi s-a spus că nu. În următoarea perioadă
o să se ia până la urmă acele, o să aibă acele puncte de vedere, ca să vedem noi comunitățile cum putem depune proiecte. Dar eu n-am înțeles un lucru, îmi pare rău că vă spun, eu n-am înțeles. Pentru că am fost acolo la conferința de presă, dar eu l-am întrebat altceva pe domnul Orban, că era momentul potrivit. Planul de reziliență și redresarea națională, nu știu ce, am înțeles că el a fost cel care l-a inițiat și ăsta ar fi fost motivul pentru care a fost la DEVA. Chestia asta se face în toate județele țării sau adică prezența lui și a lui Dicin Mureșan? Nu, deci acum nu cred că se va face în toate județele țării. Aici și atunci de ce a trebuit să vină neapărat la DEVA? Păi nu, noi aveam ședință la un moment dat de birou și au zis, domnule, dacă tot vine, cred că toți primarii sunt interesați, pentru că nu s-a ținut cont și au fost prezenți în sală, după cum ați văzut, primarii de la... Da. Și eu chiar mă bucur, pentru că am înțeles anumite lucruri, mai ales că existau acele suspiciuni. Ceva în urma întâlnirii? Adică păi, s-a... Am rămas cu speranța... Concret? Am rămas cu speranța că vor intra ultima. Și comunele. Păi nu, da, cum să zic, până acum, credeți-mă că mi-era așa teamă, pentru că auzeam, domnule, comunele nu vor intra la finanțare. Păi nu era normal, din planul de redresare și reziliență, comunele să fie cumva șterse. Pentru că știți destul de bine, în Europa, dacă ne uităm, luat așa în ansamblu, satul se dezvoltă. Mergeți în orice țară, ce frumoase sunt satele în Austria, în Germania și așa mai departe, că toată lumea vrea să se ducă la sat. La noi, din păcate, o spun, în ultima perioadă, satul românesc a cam fost lăsat deoparte. Și eu tot spuneam, domnule, sunt atâtea proiecte, dacă ne-ar lăsa să le facem, cu siguranță am putea dezvolta satul românesc. Și o spuneam, ce frumos ar fi să termină barajul de la Mihăleni. Gândiți-vă dacă ar fi o mocăniță care să traverseze, să meargă de la Brad până la Mihăleni sau chiar până la Bața. Foarte puține fonduri alocate anul ăsta. Păi, încă o dată o spun. De asta am și întrebat. Da. Dom'le, dacă acele ghiduri ne vor putea permite să accesăm și noi anumite proiecte mari, e foarte bine. Nu cred că e greu să ne unim toate comunele din zona Bradului, inclusiv municipiul Brad, și să facem o linie îngustă pe care să funcționeze acea mocăniță. Dom'le, eu încă sper că stațiunea Vața Băi până la urmă se va deschide. Încă cred că barajul de la Mihăleni se va finaliza. Păi ce frumos ar fi mocănița, e gara foarte frumoasă în Brad. Eu chiar cred lucrurile astea și pe viitor am încredere că cumva vom avea acele resurse financiare să putem face lucrurile acestea. Domnul primar, eu nu înțeleg o chestie. Chiar acum mă gândeam în timp ce, și acum și venit, în timp ce îmi spuneați lucrurile astea, că în străinătate satul românesc se dezvoltă și așa. Nu satul românesc, satul se dezvoltă. Și mă gândeam la satele noastre. Noastră sunteți primar de comună. Din păcate, satele noastre nu numai că nu se dezvoltă, dar se și depopulează. Da. N-am terminat întrebarea. Acum ne-am trezit și noi, în 2021, că ne trebuie apă și canal și infrastructură și chestii de genul ăsta, că 30 de ani, nu știu ce am făcut, ne-am scărpinat după urechi. Ne chinuim să aducem apă, canal, în aveți satul dreptate. Românesc, dar pentru aveți cine dreptate, mai aducem? Dar haideți să vă spun, că... nu vreau să am dreptate. 15 ani de la Revoluție, dacă mă întrebați pe mine, am stagnat total. Și știți și dumneavoastră lucrul ăsta. Noi am început, dacă mă întrebați și o părere personală, să evoluăm după ce am intrat în Uniunea Europeană. Primele proiecte efectiv de asfaltare, eu le-am început în 2007, pentru că am intrat în Uniunea Europeană, am depus primele proiecte. O dată de 2 milioane jumate de euro. Tot pe afir, după a mai venit acele proiecte pe măsura 7-2 de 1 milion de euro și așa am putut încet, încet să ne dezvoltăm și noi localitățile. Clar că încă va mai trebui multe lucruri. Am spus-o și o repet. Numai lipsa locurilor de muncă. Gândiți-vă, să vin într-o comunitate unde erau 6.000 de locuri de muncă pentru că mineritul funcționa, mai erau 3.000 de locuri de muncă aproape la terenele centrale. Aici vorbim de 7.000, de 9.000 de locuri de muncă. Dintr-o dată să se închidă tot. Gândiți-vă că oamenii ăia a fost nevoie, acea reconversie profesională, acei investitori care să vină în zonă, care au fost
încă o spun, foarte puțini. Lipsa gazului, abia acum traversează și ajunge gazul și în zonă la noi. Păi toate lucrurile astea nu le poți face peste noapte. Peste noapte. Dar dacă stau bine să mă gândesc, din 2007 au trecut 17 ani. Eu vă spun că am evoluat. Bun, cu siguranță că se putea mai mult. Niciodată nu voi spune că nu se poate mai mult. Și eu de multe ori sunt supărat că poate nu facem mult mai multe lucruri pentru comunitățile care le reprezentăm. Eu nu vreau să fiu rău, dar mă uit la americani. Am auzit de gaz. Și vă spun următorul lucru, să nu vă uitați vorba. Ăștia n-au istorie de pe 1800 și... Hai să ne uităm cum arătau America în anii 90 și... Bun, dar ăștia în 200 de ani, da, cum arată și noi cu... S-au dezvoltat, eu încă o dată vă spun, și noi, cred eu că peste 20 de ani vom arăta altfel și ne vom dezvolta, pentru că ne vom dezvolta acum mult mai rapid, dar a fost o perioadă în care am stagnat foarte mult. Pentru că știți destul de bine că din cauza intereselor a trădătorilor de țară, a vânzătorilor de active și așa mai departe. Că noi am vândut tot ce s-a putut. Vă dau dreptate, încă o dată. Dar să nu credeți că noi, administrațiile publice locale, nu încercăm să facem totul pentru comunitățile noastre. Am văzut că se poate depune proiect pe gaz. Păi credeți-mă că o lună de zile au lucrat a mei la primărie până la ora 12 noaptea și am reușit să-l depunem. Deci nu cred că noi ca autorități locale nu încercăm sau nu profităm de orice pârghie pentru a ne dezvolta până la urmă localitățile. Ia să vedem, cum urmează să fie dezvoltat Criciorul în următoarea perioadă? În primul rând mai avem încă nevoie, vă dați seama, totuși acum, exact ce spuneați înainte, să nu ai apă și canal, mai este Zdrapțiu unde nu este apă. De multe ori ți-e rușine să te duci prin localități pentru că acum 4 ani mi s-a spus de la Consiliul Județean, da, domnule, pe master plan, pe POIM, va fi apă. M-am dus și eu și le-am spus la cetățeni, va fi apă. Păi mi-a spus, domnule, de la Consiliul Județean am vorbit că 100% e apă. Mă duc în campanie, domnule, dar apa, păi, haideți să vă spun, mai durează. Bineînțeles că am discutat, am avut N discuții cu cei de la APA Prod și, bineînțeles, a spus, domnule, e ok, aveți și rețea de canalizare. Aveam efectiv un studiu de fezabilitate în care era prevăzut și canalizare. M-am trezit de 3 luni de zile, domnule, canalizare nu se poate pentru că e o localitate, fiind o localitate foarte mică, fiind întreruptă, pentru că e o porțiune între Criscioș și Zdraț fără case, nu se poate canalizare, doar apă. Bun, domnule, e bine și apă, numai să o văd și apa. Deci, de multe ori... Păi și cu canalizare, de ce nu? Păi canalizarea, acum ceva, încerc... Păi nu. Canalizarea... Chiar am discutat cu premierul și a spus, domnule, încercăm și cu acele fose septice să găsim niște proiecte pentru fose septice, dar eu totuși încerc, cumva, să depun ori pe PNDL, pe viitorul PNDL, ori pe AFIR, acea canalizare. Să o fac eu, separat. Poate acolo nu mai e vorba de 1000 și nu știu cât de locuitori. Poate acolo va fi peste 1000 de locuitori și atunci mă încadrez, numai 2000. Deci, încă o dată, sunt lucruri pe care de multe ori nici noi nu ni le dorim. Lucruri pe care, nu știu, le-am vrea, vă dați seama, să mai stai astăzi să duc apă cu cisterna la oameni. E jenant, știu lucrul ăsta. Dar trebuie să o fac până la găsirea unui lucru. Până la găsirea soluțiilor trebuie să fac lucrul ăsta. Acum, hai să spunem că a plouat suficient și apă. Și au apă în fântână. 3-4 luni de zile. Dar cine știe dacă e potabilă. Liniștiți. Dar vine nu, peste... Dar e potabilă? E potabilă. Bineînțeles că izvoarele sunt toate izvoare subterane. Dar peste 3 luni de zile, dacă va fi secetă, din nou o să facem lucrul ăsta. Nu da, e normal. Păi știu că dumneavoastră acolo la Criscior duceați... Ducem și ducem în continuare. Acum nu perioada asta, dar ducem. De obicei ducem. De asta vă spun. Și noi ne dorim. Numai că pe AFIR ai avut să depui un singur proiect. Nu, l-am depus. 7-2 pe ce a fost. Alții au depus canalizare. Eu am depus pe drumuri. Dar nimeni nu poate să vină să spună că în localitatea Criscior nu s-a profitat de orice sursă de finanțare. Dacă au fost zonele miniere, am depus. Dacă au fost prima dată măsura 3-2-2, am depus, am câștigat. Dacă a fost măsura 7-2, am depus, am câștigat. Deci tot ce am depus și ce a fost până la urmă. Avem 5 proiecte pe PNDL.
O să ne mutăm de săptămâna viitoare, o să ne mutăm primăria la centru de informare turistică, pentru că va intra în renovare, Reabilitare. reabilitare. Și primăria și dispensarul. De săptămâna viitoare se va începe la lucru. Păi și mai Suntem. găsiți toți acolo în centru de informare? Păi, asta e deocamdată Și se înțeleg de Consiliul Local unde la rețineți? Cămin la Zdrapție. La Căminul Cultural din Da. Zdrapce. La Căminul Coltoran. Încercăm. Apropo, ar fi interesant de participat la o ședință de Consiliul Local Sigur, la o să vă noastră. invit și la o ședință de Consiliu Nu trebuie Local. să ne invitați, că venim noi. Foarte Mă bine. gândesc că nu ne scoateți afară, că n-aveți cum. Cu drag, cu drag. De nu se fapt, nu pune dumneavoastră, e președintele Sigur. de ședință și acolo. Ar fi de Sigur. interesant. Chiar mi-am propus la un moment dat să merg așa pe comune, să vedem cam Da, ce cred că e consilier interesant. local, ce consilii locale s-au votat, ce au votat oamenii, pe cine au votat. Că eu am o părere, domn primar. Să-mi fie cu iertare, domnilor, că spun lucrul ăsta, dar până la urmă, dacă deranjez pe unii, să fie sănătoși. Nu, eu aș pune niște condiții pentru consilierii ăștia locali. Nu știu, măcar liceu terminat. Bine, astea sunt condițiile, Că astea eu am noi impresia că în stabilim multe și facem consilii legislația. locale din, din țara asta sunt unii care, domne, n-au ce căuta acolo. Adică ei au fost pus pe listele unui partid, aleși acolo așa, dar poți să-i întrebi orice, numai administrație publică locală nu. Bun, din păcate se păi, întâmplă lucrurile astea. Din Și păcate se întâmplă lucrurile astea, dar domnul primar, ăștia votează bugete. Ăștia își dau cu părerea la anumite lucruri. Își dau cu părerea sau nu votează bugete, sau doar nu din votează. prisma, pentru că de multe ori întreb și zic, dacă care a fost motivația, așa vreau eu. Dom'le, așa vreau eu. Așa eu vrei să spui la mămicuța acasă că când nu se poate. Refuz ciorba de Da. cartofi. Deci așa ceva nu se poate, pentru că prioritățile până la urmă le stabilim împreună. Eu tot am spus... Din păcate, la ora actuală se întâmplă multe lucruri și dacă mă întrebați pe mine, în loc, cel puțin partea asta politică, să, nu știu, să fie altfel de oameni, să vedem altfel lucrurile, pe zi ce trece e tot mai degradant. Vă spun sincer și am spus-o la un moment dat că nu știu cât oamenii serioși până la urmă vor mai vrea să candideze, pentru că vedem ce se întâmplă de multe ori. Vedem că nu mai contează, domnule, că vrei să faci sau că ai făcut, venim și astăzi e, nu știu, care strigă mai tare, nu contează că e bine. Dar a revenit a moda strigat, asta cu care a strigă revenit mai tare. Până la urmă moda asta, hai domnule să strigăm, nu contează că ce strigăm, nu contează că nu înțeleg, de exemplu, să zic așa, un studiu de fezabilitate, eu nu înțeleg, nu contează că nu înțeleg... O situație, să mă uit pe o situație și nu știu până la urmă unitatea de măsură. Nu contează. Dom'le, strig că așa e bine, ca să vadă lumea că ce puternic sunt eu. Nu contează că am sau n-am dreptate. Suntem, Acum, încă o dată, jigniri peste jigniri. Ni se aduc jigniri în spațiu public. Eu am mai spus-o. Vorbiți acum din experiență? Sau din experiență, pentru că la un moment dat ajuns să te saturi de toate lucrurile astea. Ba mai mult, zic, păi oameni buni, e campanie electorală, dar haideți 4 ani de zile să ne punem toți să muncim. Da, și campania asta electorală că se face, nu faci cu înjurături și cu din astea. Văd că da, mai de nou, asta da. Spun că în ultima vreme a revenit moda asta, acum vreo 4, ori fost așa vreo 8 ani de zile, în care parcă dacă începeai să înjuri în campania electorală, se uita lumea mai câși așa la tine. Acum văd că a început să le placă iar înjurături. Acele înjurături, da. Păi eu sper că până la urmă oamenii care nu și-au locul și nu se regăsesc în aceste până la urmă partide, nu știu, ați văzut ce se întâmplă și la altele. O să-mi dați la o parte, ori, cum să zic, să candideze de unii singuri, pentru că nu cred că te reprezintă pe tine ca partid asemenea oameni. Eu nu încă cred că Nu știu nu exact cred. Despre la ce vă referiți, dar încerc să-mi dau seama. Deci, cred că anumite da. Persoane nu cred că... De reprezintă multe ori, anumite partide. Exact. Și de multe făcându-le ori... De eu servicii cred de că, imagine. Eu cred că exact și mai cred încă ceva. Că de multe ori partidele nu verifică foarte atent ce oameni candidează, pentru că haide să-mi găsesc un anumit om Au și ei nevoie undeva, de sigur, să sigur, acum. Și după aceea, când văd oamenii care i-au pus... cu siguranță regretă sau încearcă să-i dea la o parte. Da, interesant și lucrul ăsta. Vedeți ce înseamnă până la urmă această politică. Hai mă, să candidezi și tu acolo de la mine, de la partidul Așa tău. E.
Așa e, așa e. Dar încă o dată spun, sunt pe de cealaltă parte, vreau să spun că sunt și oameni cu experiență și oameni care chiar își doresc dezvoltarea comunităților. Și, da, domnule, sunt aștia, trebuie să facă echipă cu cineva. Păi acea echipă, dacă proiectele sunt în interesul până la urmă cetățenilor, o fac. O fac, indiferent cu, chiar dacă, vă spun, mai sunt 2-3 urle, strigă, dar marea majoritate până la urmă înțelege. Și eu, unul, astăzi n-am avut probleme în a trece anumite proiecte. Am înțeles. Așadar, prioritatea dumneavoastră în acest moment pentru 2021 ar fi infrastructura în comuna Crișcea. Infrastructura, turism, deci încă o dată, vom profita de absolut orice oportunitate. Aștept și eu aceste măsuri pe planul de redresare și reziliență să vedem ce proiecte putem să depunem. Eu cred că vor fi bani, pentru că asta sper, dacă au fost și până acum, chiar dacă e AFIR, vorbim de AFIR, chiar dacă vorbim de aceste măsuri de redresare și reziliență, vom profita, pentru că am o echipă foarte bună la primărie la Crișcior, și vom profita de orice oportunitate pentru a dezvolta satul românesc. Revin acum la funcția noastră de președinte al Asociației Comunelor și vreau să vă întreb următorul lucru. Conducerea Consiliului Județean Hunedoara este PSD, dumneavoastră sunteți PNL, și revin la acel buget pe care va trebui să vă puneți sau nu semnătura, dacă nu vă convine semnați. Haideți să vă spun, eu am mai spus odată, domnule, acea discuție o să o am în comitetul director cu colegii și acolo decidem dacă semnăm, nu semnăm. Doi la mână. Nu cred că sunt o persoană care să se plângă atât de tare. Da, domnule, au fost ani de zile când poate n-am primit niciun ban de la Consiliul Județean. Asta e. Am mers mai departe, nu e normal. Au mai fost, pe de altă parte, acele hotărâri de guvern prin care am mai primit niște bani. Acum, încă o dată, vă spun, nu decide primarul Ovidiu Furdui dacă semnăm sau nu semnăm, dacă acei bani alocați, într-adevăr, o să mă duc, o să fiu, cum să zic, credeți-mă că nu, nici nu mă gândesc să nu mă duc, dacă mă cheamă domnul președinte a Consiliului Județean, să vedem exact cum se împart acei bani. Din punctul meu de vedere, nu cred că ar fi nicio problemă. Din ce am văzut, colaborarea există. Da, acum, din declarațiile domnului președinte Nistor, am observat că declarațiile domniei sale sunt destul de echilibrate. Și că nu și-ar dori avantajarea unora sau dezavantajarea altora. Foarte bine. Deci, asta ar fi un lucru. Și nu pot să mă plâng că n-am o relație sau să vin să spun, nu cred că m-ați auzit nici pe mine jignindu-l pe domnul președinte Nistor, nici pe domnul Nistor jignindu-mă pe mine. Nu, am avut discuții. Asta mi se pare niște prostii cu jignirile. Că... Și chiar, cum să zic, nu cred că se va ajunge aici, pentru că suntem doi oameni destul de echilibrați și nu văd. Da, acum eu sunt curios că, vedeți, guvernul e al colegilor dumneavoastră, de, mă rog, al alianței. Da, încă o dată o spun. Cumva a fost ok, chiar dacă s-au primit anumite sume prin hotărâri de guvern, s-au dat dincoace mai mulți bani de la Consiliul Județean unor comune, undeva a fost un echilibru. Și sper să existe acest echilibru în continuare. Deci, da. Încă o dată spun, eu consider că nu banii care îi primim sunt foarte, foarte importanți, ci proiectele care le vom depune. Am spus-o tot timpul, m-aș bucura să primesc doar bani pentru cofinanțări, pentru că având multe proiecte, ai nevoie și de mulți bani pe cofinanțări. Dacă m-a deranjat ceva, asta m-a deranjat. Dom'le, dăm bani pentru cofinanțări. Nu da la unele primării care nu au niciun proiect. Și hai să fac eu un drum pe bugetul local și eu, care am nevoie de nu știu câți bani cu finanțări, să stau cu anumite proiecte să nu le pot demara pentru că nu ai bani de acele cofinanțări. De asta am cerut și la guvern. Dom'le, nu cer sume extrem de mari ca să vreau eu să fac eu drumul ăsta pe bugetul local. Nu, o găsi soluții să-l facem pe anumite programe, dar am nevoie de bani de cofinanțări. Aici e toată problema. Cu prefectura...
Cum sunteți? Ce relații aveți? Foarte bune. Am avut tot timpul. Nu cred că prefectura atât timp cât respectă legea. De exemplu, ce nevoie are o primărie de prefectură? Vă dați seama, pentru că acum sunt, cum să zic, acele titluri de proprietate eliberate, toate lucrurile astea, partea de multe ori legislativă. Dar e ok, adică o relație normală. O relație care ar trebui să fie, cred că, între orice primărie și prefectura. Atât timp cât nu elucidez legea sau nu sar de o anumită parte, cred că lucrurile dar sunt normale. Dar subprefecții ce fac? Dom'le, să fiu sincer, nici nu m-am întâlnit astăzi, până astăzi, cu subprefecții. Dar o să-i cunosc, este timp. Pe noi. Prefectul județului cunoașteți? Că prefectul e... județului, bineînțeles. Cunosc de foarte mult timp. Eu sunt un rău, că de fapt altundeva vreau să ajung. Ce părere aveți de noul subprefect, Oana Biriș? Nu știu, nu pot să-mi exprim o părere despre un om care nu-l cunosc. Plus, eu zic că trebuie să-i acordăm încredere. Nu poți să privești un om numai că a ajuns într-o funcție și deja să-mi și dau eu cu părerea și să vă spun anumite lucruri. O să vedem la momentul respectiv. Eu cred că și aș dorește ca lucrurile să meargă foarte bine. Noi la fel, adică să existe acea relație până la urmă firească între o administrație publică și prefectură. Am înțeles. Domnule primar, domnule președinte, cum să vă spun? Primar, eu sunt primar, președinte. Așa. Trebuie să vă mulțumesc pentru timpul acordat. A cam trecut. A cam trecut repede, da. Dar încă o dată v-am spus, o să vă invit inclusiv la sediul asociației să vă pun la dispoziție să vorbim de mult mai multe Am acceptat deja acolo. Invitația, sigur. Rămâne să stabilim când vreți să venim. Sigur, sigur. Mulțumesc pentru prezența în studio, vă doresc succes, a fost interesantă emisiunea, cel puțin din punctul meu de vedere, și vă mai aștept și altă dată. Cu drag de fiecare dată, vă mulțumesc. Stimați spectatori, Ovidiu Furdui, primarul comunei Criscior din județul Hunedoara și în același timp președintele Asociației Comunelor filiala Hunedoara, a fost invitat la fotoliul cu ghimbi. Vă mulțumim pentru atenția acordată, sunt Adrian Simeon, rămâneți în continuare cu Capital TV, să auzim numai de bine, fiți sănătoși! Fotoliul cu ghimbi. Fotoliul cu ghimbi. La fotoliul cu ghimbi, câți kilometri de drum? Să se lege omul la ea, să și-o bage în casă și să nu fie portabilă. Ok, păi și atunci ce-i cu adresa asta? Cât a costat? Sunt Adrian Simeon, Adrian Simeon. Adrian Simeon e numele meu, rămâneți în continuare cu Capital TV.